De săptămâna trecută, reprezentanții Direcției de Asistență Socială de Vad desfășoară mai multe vizite în cartierele orașului, în zone în care locuiesc persoane vulnerabile. Vizitele în teren au ca scop identificarea mamelor minore și a adolescentelor cu risc de a se confrunta cu sarcini neplanificate și nedorite. Tinerele identificate vor participa joi 26 mai la o întâlnire cu reprezentanții Asociației Viață și Speranță, care va avea loc la sediul Serviciului Social Adăpostul de Urgență pe timp de noapte DEVA, acțiunea făcând parte dintr-un program mai amplu, care se va derula pe parcursul întregului an. Acțiunea face parte dintr-un proiect mai amplu, care se derulează pe tot parcursul anului, în cadrul parteneriatului dintre DAS DEVA și Asociația Precious Little Feet Viață și Speranță. Și are ca scop principal informarea și educarea mamelor adolescente în vederea îmbunătățirii accesului la servicii sociale și medicale și la beneficii de asistență socială acordate potrivit legii. Totodată, proiectul urmărește conștientizarea minorilor din categoriile sociale vulnerabile asupra riscurilor pe care le implică maternitatea precoce. Fenomenul copiilor cu copii tinde să ia amploare în ultimii ani, iar mediul de proveniență, lipsa educației sexuale și sărăcia reprezintă factori determinanți ai acestuia. În încercarea de a reduce numărul adolescentelor care nasc, specialiștii atrag atenția asupra comunităților în care astfel de cazuri se repetă de la o generație la alta, în cadrul aceleiași familii. Proiectul inițiat de Direcția de Asistență Socială DEVA se desfășoară în condițiile în care statisticile arată că aproape 300 de copii născuți în județul Hunedoara sunt aduși pe lume de mame care nu au împlinit 18 ani, iar în 10% dintre cazuri și tatăl este minor.